Bună ziua! Bună ziua! Astăzi o să facem o încercare pe dulce cu patru mixte. Da, să-l terminăm, că am văzut că s-au făcut flori 2 și noi n-am terminat flori 1. Da, așa că astăzi o să încercăm. Da, haideți aici la elevatorul ăsta de 2. Nu. Nu. Hai! Oameni buni, dați like și subscribe ca să câștigăm. Nu știu, dar dacă vreți, bine Copii, poate credeți că suntem niște nubladori, dar de fapt nu e așa. Da, noi nu suntem. Da, noi nu putem să trecem de camera 100. Adică de 90 în sus, că... Sau 80 cât o fi. Eu sunt Mr. Kids, ești gata? Apasă butonul! Ok, asta e bine. Și eu. Du-te tu. Eu te aștept Ară aici. bine, am caracter frumos. Da, Hai. Sper să nu mor din nou la Zic. A fost groaznic când am murit la Zic. Ok, eu credeam că se numește Zic, nu Zic. Zic, cum se numește, în fine? Băieți, astăzi ne vom juca desigur cu Mr. Kids. Voi, atunci am găsit-o pe masă. Tare! La ce? Trebuia să mi-o lași pentru mine, pentru Zic. Dă-o jos, te rog, lasă-mă pentru mine. Așa. Lasă jos. Vine și o boloancă aici. Du-te, beciul ăla strict. Hai să încercăm să facem un challenge. Trebuie să încercăm să nu ne băgăm în dulap. Bă, shit. Vrei? Asta e imposibil, Albert. Bine, nu chiar e imposibil. Nu e imposibil. În fiecare cameră sunt două locuri care te poți ascunde. Dacă Adică nu poți, te bagi în dulap. Da, dacă nu poți. Sper să fie. Hai. E deja camera 11 și n-a venit oraș. Asta e așa, să-mi dau și eu somnul un pic. Până aveam somnul la zi. Stai că mi-l dau și eu la 72. Oh! Aici e unde. Da, de fapt Pornește lumina. Nu. Ai grijă să nu auzi un pst. E posibil să îl auzi pe scrici. Ce cameră era? Ești bine? Haideți să da, bine, dar haideți să ne uităm de acum la ce cameră e. 17. Da, așa! Da, Da, bine. așa! În fine. Mr. Kids, ține tu. Hai. Ce? Bă, ce naiba să mă... Asta, Aprinde-o. nu vreau să zic swear word pe acest. Era să zic. Uitați-vă în jos. Aici e ușor. Ba, păi luminile? Da, bine. Hai.
Ne apropiem de Zic. La mine? Nu tu sunt în camera asta. Și mi-e frică să nu mor la Zic. Că eu n-am trecut niciodată de Zic, oameni buni. Da, oameni buni, e puțin greu la Zic. Acolo trebuie să fii. De ce mi-am drogat? De ce mai am drogat lanterna? Lanterna, percheta. Ți-ai dropat lanterna? Da. Ce nu? Trebuie să găsim cheia, Dumnezeule! Cheia Dumnezeului. Doamne miluiește, pupa prinde peste peștele a murit, iar pupa s-a vârșit. Hai puțin. Bă, aici e o cameră complet goală. Da, ia stai, asta m-a întrebat Mero. Mero, dacă te poți ascunde în acest dulap. Chiar poți. Păi, dacă ar veni Raș, gen, dacă ar veni, e nu ar sparge baricada aia? Că normal așa e. Și n-am găsit cheia încă. Eu caut cheia. Diamante! Am găsit cheia! Am găsit-o eu, în fine. Bă, dar ce cameră era? Shit. Din nou? Hai să jucăm toate sertatele. Da. Se aude, se aude deja ice. Următoarea cameră. Nu! Cred că e aia. Se aude? Hai, da. Halt? O să ne auzim. Se aude gen cadre. Am găsit cheia. Bun. Șute mereu. Te rog să nu fie halt. Ce naiba? A fost tot asta. Ți-am zis eu! Ți-am zis eu! De unde știi că vine Raș, că sunt ochii lui Zic? Bă, da, haide să... Dacă murim, ca să știți, vezi, dacă murim, videoul se termină. Dacă nu va muri, dacă o să mor eu, mai filmează Albert. Video. Doamne, de ce zic Albert Flamingo? Mr. Kiss, dacă va muri, el va continua filmarea. Și eu o să-l spectate. Slavă Domnului că trebuie să vă cheia. Parcă era la 35. Bă, ce? Unde-i Zic? Prima oară când vine Zic la mine. Shit. Îți dă o senzație de aia. Oh, shit. Dacă mor, sunt acasă.
survive. Ai fost prins de Zic. Da, s-a pus video, băieți. Mr. Kids, continuă! Da, continuă. Eu trebuie să mă duc Am la masă. ajuns la ușa 43. Oh my god. Ce prost. Ia, hai. Nici Care nu am să rival. fie, să-l fac premier? Îl fac premieră? Ce? Îl fac premieră? Da. Frate, ai... Uite, înseamnă gen? Nu mă joc din nou, nu frate, eu ies. Da, stai puțin. Deci am fost prins de Zic, ai fost omorât de Zic. Ai ajuns la ușa 43. Dar parcă acolo se termina Zic. La 43. Record. Nou. Bine, cam atât cu acest episod. La revedere. Ok, ca și că premier înseamnă ca un fel de like. Oh, Doamne. N-am niciodată nu o să termin nou joc. Doors. Stai că